Salut și bine ai venit pe acest canal. Astăzi vom vorbi despre un meci interesant, un meci din punctul meu de vedere extraordinar între Gafencu și Gardoș, meci care a avut loc în Coloseu. A fost o luptă în care Gafencu a fost în postura de a-și lua revanșa după un meci din urmă cu 7 luni. Lupta a fost una de nivel extraordinar, de nivel înalt, nivel pe care îl vedem la galele internaționale, ceea ce dovedește că calitatea sportivilor români, luptătorilor români, este una destul de bună. Meciul a avut loc pe durata 5 reprize, 5 reprize de o intensitate extraordinară, în care ambii sportivi au dat dovadă de o pregătire foarte bună, cel puțin din punct de vedere fizic, însă și din punct de vedere tehnic au fost la nivel înalt. Au fost amândoi foarte ambițioși, fiecare și-a dorit să câștige meciul, însă într-un final acesta a revenit lui Gafencu. Ce s-a întâmplat? Cum a ajuns la rezultatul acesta? Un lucru a fost clar, între cei doi sportivi sunt diferențe evidente și care sunt acestea? Păi, în primul rând, la gardă se vede că vine din Muay Thai. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că nu are o deplasare foarte stabilă pe durata unui meci sau unui atac. Are momente când este stabil, când are o deplasare bună și are momente când este, să spun, ușor haotic, cu între ghilimele, evident spus, în deplasare. Asta este o atitudine specifică Muay Thai-ului, pentru că sunt mult mai mobil decât practicantul de kickboxing. Practicantul de kickboxing are, în general, să merge pe ideea de a fi extrem de stabil și să nu se deplaseze foarte mult, pentru că e pregătit să aibă lovituri foarte puternice. Da. Un alt element care scoate în evidență faptul că Gardoș vine din Muay Thai este că prea des lasă brațele jos și nu are serii foarte lungi de brațe, sau dacă le are, nu se apără foarte bine, adică loviturile pleacă de foarte jos și rămâne cu capul descoperit. Asta este o chestie tipică Thai-ului, pentru că ei din distanță foarte scurtă nu intră pe serii foarte lungi de brațe. Lucrează foarte puține brațe și le combină cu coatele, lucrează foarte mult coatele din distanță foarte mică. De aceea ei nu au o serie atât de bună de brațe pe cum practicanții de kickboxing. Practicantul de kickboxing, dacă nu are coatele și trebuie să lucreze brațe foarte mult din distanță mică, atunci el se axează pe serii foarte lungi, ceva asemănător boxului. În timp ce Gafencu este foarte stabil, are o deplasare simplă, specifică kickboxingului. Kick-ul practic vine din karate, mai exact din Kyokushin, acest kickboxing care s-a implementat la noi în mod special, dar în modul general el vine din Kyokushin. Kyokushin nu este un stil extrem de mobil, este un stil static și care se concentrează pe lovituri extrem, extrem, extrem de puternice. De aceea nici deplasarea lui Gafencu nu este una foarte mobilă, este simplă, ține foarte bine distanța între picioare și atunci când lovește se așează foarte bine în picioare, este foarte stabil, repartizează greutatea trunchiului foarte bine, lucru care îi permite să pună acea forță în brațe, acel șoc. Nu este o forță, acel gen de forță care să dezechilibreze adversarul, să-l împingă. Nu, este acel gen de forță care dă șoc. În momentul impactului dă șoc, are explozie, are viteză, retrage brațele pe linia pe care au plecat și asta este foarte important, pentru că în foarte puține situații se vede la Gafencu că îi cad brațele, nu. A dat o lovitură, o întoarce de unde a plecat și lucrul ăsta îi permite să aibă, să lege foarte bine loviturile de braț, să aibă viteză și totodată să aibă și forță și acel șoc. Pentru că, repet, în momentul impactului e foarte bine așezat pe picioare și îi permite, după cum am spus, să aibă acea forță. De-a lungul meciului a fost cumva echilibrat meciul. Gafencu la un moment dat a încercat o tornadă
care de data asta nu i-a mai reușit pentru că Gardoș este un luptător experimentat, a știut să se blocheze, a făcut un pas înapoi și a și ridicat brațul. Distanța nu a fost una foarte bună pentru Gafencu, de aceea a căzut, s-a dezechilibrat și a căzut. Tornada este o lovitură nu atât de simplă precum pare și trebuie să simți foarte bine distanța și mai ales momentul în care să o execuți. Diferența s-a făcut, din punctul meu de vedere, s-a făcut la final când Gafencu a lovit mult mai clar. A avut senzația că la un moment dat chiar îl poate da knockout în a cincea repriză pe Gardoș. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta, Gardoș a rezistat, dar a avut vreo 4-5 lovituri foarte clare, vizibile și de la distanță foarte mare, iar acolo zic eu că acolo s-a pierdut meciul, acolo Gardoș a pierdut meciul. Oricum, una peste alta, un meci extraordinar, un meci frumos, un meci de nivel foarte înalt, un meci care face cinste galei, care face cinste antrenorilor celor doi combatanți. Și dovedește că putem în continuare să scoatem luptători foarte buni. Dorința mea este ca lucrurile de aici să meargă mai departe pentru cei doi sportivi și pentru Gardo și pentru Gafencu și să-i vedem la un nivel mult mai mare. Felicitări încă o dată celor doi sportivi, felicitări lui Gafencu pentru victorie, felicitări lui Gardoș pentru prestație și el la rândul lui este un luptător de înaltă calitate și repet, sper să nu se oprească aici și să le doresc, le urez să ajungă cât mai sus. Dacă v-a plăcut episodul acesta, un episod scurt, n-avea sens să-l fac mai lung. Mă gândeam să fac o reacție cu tot meciul, însă sunt 5 reprize și ar fi durat foarte mult. Nu știu dacă avea sens. Una peste alta, nu uitați. Nu uitați dacă v-a plăcut episodul și dacă mai vreți să mai vedeți și alte episoade de genul acesta pe viitor, un subscribe, clopoțel, share, like, pentru că așa funcționează lucrurile pe YouTube. În final, vă doresc toate cele bune, vă salut, pa. Erase all of these broken dreams in flight, and we'll fly.